Hei, mă! Eu vreau să-ți mai arăt o chestie ce facem. Îi, exemplu, de la planta asta galbenă. Tăiem capetele, deci bucățile. Și mai ales trebuie tăiate astea care au început să crească. Și de anul trecut sau de anul ăsta. Să prind mult mai ușor. Că le las aici. Avem și afară câteva. Nu zic cum e asta. Dar... hai că ți-o arăt asta. De asta nu vreau să o tai tufa asta. O tai una să vezi. Uite, am tăiat asta. Și astea 3. Păi mai am tăiate. De-aia nu mai am avut unde și după aia am uitat să zic, hai să zic să filmez să vezi. Și... hai că pun aici pe stativ. Te recomplantez. Astea trebuie general. Eu îi las doar ultimii muguri. Și fac un băț. De exemplu cum e asta. Îl las numai ultimele frunze. Asta e una dintre plantele cele mai ușoare care se pot planta. Se pune aici să nu cadă. Și trebuie curățate așa. Planta asta nu, în general chestia asta ar trebui făcut un pic mai devreme în timp. Și uite cum e asta lungă. O fac o bucată sau 3 bucăți. Și tot ultima frunze îl las așa. Așa. Și ca idee trebuie cumva să nu de exemplu când o tai, când o împarți în două, nu o împarți aici, împarți cât mai aproape de ultimul mugur. Că, oricum partea de sus va muri în general pe planta asta. Asta îi zice popular în zona noastră ploaia de aur. Dar nu știu exact ce. O să las unele și mai înalte cum e asta. Că nu are nicio treabă. Dacă putea și să nu-i lași deloc frunze. Sunt specii la care nu se lasă deloc frunze sau muguri. Adică nu chiar deloc, dar mai degrabă nu-l faci când are frunze sau muguri, nu se prinde. Dar asta se prinde, nu. Una dintre plantele care e cel mai ușor de cultivat. Așa, o să aduc un vas. Întâi nu știu ce vas sofisticat, că nu trebuie. Oricum, ăsta e vas vechi. Și asta le bag cât mai adânc. Și astea în toamnă, adică ele oricum nu știu, în o lună, noi suntem în sfârșitul lui
aprilie, 30, în iunie. Astea au rădăcini fiecare. În general, mai folosim și niște hormoni de înrădăcinare, dar de data asta la planta asta nu folosesc, că nu am aci. Nu știu nimic să mă să caut. De-aia, cu cât îi are contactul mai mult pe sol, atât ține mai multă umiditate și se poate să facă rădăcini. Așa am înmulțit foarte multe plante de genul. Am avut sute de plante de astea și cu asta vreau să plantez vreau să-mi plantez afară, într-o grădină, i-am cabana, să fac un gard viu. Așa e ideea.